Eu, Dr. Meir Taich, șeful comunității evreiești din Suceava, scriu acest testimonial al deportării membrilor comunității mele, 9 octombrie 1941. Joi, ora 5:30 dimineața, am fost convocat urgent la prefectură. Pe stradă am întâlnit câțiva evrei plângând. Ei m-au informat că toți evreii din oraș vor fi evacuați chiar azi. Nu i-am crezut și le-am rugat să nu facă panică. La ora 6 m-a ajuns la prefectură. Ioachimescu, subprefect, majorul Botoroagă și primarii burdujenilor și ițcanilor erau de față. Subprefectul a deschis un plic, de parcă l-ar fi primit chiar în acel moment, mi-a citit și mi-a arătat ordinul de evacuare conform căruia statul major suprem prevedea că toți evreii urmau să fie evacuați azi din Suceava în 2 transporte, cei din Burdujeni și Ițcani și jumătate din orașul Suceava la ora 3 și cealaltă jumătate a orașului în ziua următoare. Pedeapsa cu moartea va fi impusă celor care ar încerca să evadeze sau să lase în urmă lucruri valoroase la creștini, bijuterii, valută, aur, covoare persane, etc. Totul trebuie predat orașului. Ordinul de evacuare a fost anunțat populației prin rolul tobelor. Ordinul spunea: avem voie să aducem doar mici bagaje și mâncare pentru 8 zile. Primul transport a plecat câteva ore mai târziu în aceeași zi. Când am rugat majorul să păstreze arhiva evreiască și mai ales registrul civil, mi-a răspuns: nu vă mai întoarceți la Suceava. Dacă vă veți întoarce, tot nu aveți nevoie de ele. Hitler i-a acordat primarului Jaucă ordinul Vulturul Negru de Fier pentru serviciile sale desăvârșit împlinite, curățând Suceava de evrei. Prefectura și chiar organele judiciare ale Sucevii vindeau bunurile de valoare pe care evreii au fost forțați să le lase în urmă. Prefectul Stroiescu a organizat un fel de bazar pentru a vinde bunurile evreiești abandonate, ca și cum evreii au lăsat de bunăvoie tot ce era de mare valoare.
Polițistul șef a preutesii și majorul Botoroaga au declarat că colonelul Zamfirescu a ordonat că persoane inapte pentru evacuare să fie totuși deportați. Într-adevăr, bătrâni și bolnavi au apărut înfășurați în cerșafuri de spital și fără bagaje. Medicul șef al spitalului, dr. Bona, evacua toți evrei bolnavi, chiar și pe cei aflați în stare gravă. Birjarul Isaac Mayer, al cărui picior fusese amputat cu câteva zile înainte, era în agonie. A murit la o oră după plecarea trenului. Dr. Bona l-a evacuat chiar și pe fostul său coleg de la spital, pe doctorul Bernard Wagner, care avea peste 70 de ani și era grav bolnav. Nemai fiind capabil să îndure suferințele, el s-a sinucis la sosirea la Mogilev. De asemenea, am fost forțați să luăm cu noi pasageri bolnavi mentali. Din moment ce nu a fost posibil să fie identificați corect, 2 creștini bolnavi mentali au fost repartizați la transport. Zamfirescu țipa, amenința, teroriza pe toată lumea. Deportarea completă a populației evreiești trebuia executată. Ne-a înghesuit 40-50 de persoane în fiecare vagon. La Atachi am trecut râul Nistru în Imperiul Iadului. Scene sfășăitoare s-au desfășurat la încărcare și plecarea trenului. Au despărțit copii de părinți, frați de surori, soții de soți. Aerul era plin de vaete și jale. Despărțirea a fost adeseori pentru totdeauna. Cum spuneam, la Atachi am văzut iadul pe pământ, case arse, dărâmate, urmele pogromului erau încă proaspete. În sânge se vedeau pe pereți, spuneți Kadish, rugăciunea pentru morți, pentru noi. Am murit martiri în numele Dumnezeului nostru. Shale Langer îmi spune: Domnule doctor, cum a fost posibil să mă gonească din Suceava? M-am născut acolo acum 90 de ani. Am trăit și am muncit acolo. Am preluat magazinul tatălui meu și l-am condus cinstit vreme de 60 de ani. Am fost consilier imperial, consilier comunal, congres sionist la Basel. Nu m-am certat niciodată cu nimeni și în tinerețe ca și la bătrânețe am fost iubit și stimat de toți. Trebuie să-mi promiteți că veți adresa imediat un memoriu în care se pomenește tot ce am făcut, pentru că noi doi suntem bătrâni. La Suceava avem pregătite și mormintele amândouă. Nu trebuie decât adăugat pe piatră ziua morții. Să ne lase să murim acolo. După câteva ore a murit. Domnul Bezalel Grimberg, bunicul lui Shaul, om de seamă și cantor la Burdujeni, deportat la Lucineț, Transnistria, a scris surorii sale din Statele Unite: Dragă soră, suntem disperați. Nepotul meu, David, bebeluș, a încetat din viață. Ajută-ne! Acesta este un document rar. Este testamentul lui Camila Eisenberg, scris în Șargoro, Transnistria. Imaginați-vă pe cei care au văzut moartea singuri, abandonați, pe cei care cadavrele lor au rămas în șanțuri pe marginea drumului. Închipuiți-vă pe acei care au fost împușcați fără vină, cei care au murit de boală și de frig, bebelușii și copiii care au murit rugându-se: Mamă, o fărâmitură de pâine, te rog, mamă. Amintim aici pe frații prietenilor noștri care au murit în Transnistria, frații lui Gerti, Uzi și Shaul, surorile lui Senta care au murit în orfelinatul din Mogilev. Alexander Gideon Taich, fiul meu unic, înțelept și bun,
Ghidi al meu a fost răpus de tifus. Soția mea dragă, Ana Taich, n-a putut și n-a vrut să mai trăiască fără fiul ei. S-a sinucis. Am îngropat pe amândoi împreună. Amintiți-vă doar că am fost nevinovat și la fel ca voi, muritor în acea zi, am avut și eu un chip brăzdat de mânie, de milă și de bucurie. Pur și simplu, un chip uman. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים ומאירים. את נשמות יהודים של קהילת סוצ'אווה, שהלכו לעולמם, בעבורם ננדב צדקה, בעד הזכרת נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן.